Salut! Sunt Sebastian de la Creat 3D sau Created și după cum ați văzut, zilele astea am lucrat la o machetă de motor în 4 cilindri. Avem aici blocul motor, cei 4 cilindri. Înăuntru se regăsesc 4 pistoane conectate cu biele la arborele cotit. Avem și o mică manivelă, doar pentru a fi mai ușor să demonstrăm cum funcționează. După cum vedeți, ordinea de aprindere sunt cilindrii 1 și 3, apoi cilindrii 2 și 4. Nu are un scop anume, ci doar pentru a demonstra principiul de funcționare al motorului cu 4 cilindri. Cam atât e. Sperăm să vă placă și vă doresc o seară plăcută. Nu uitați, un like, share, toate sunt apreciate. Pa, pa!